nimic și nu însemnăm nimica, doar niște ele ce slujesc pe ei. Ei neglijenți, iar ele foarte calme, ei încurcând ce ele limpezesc. Ei numai căl, iar ele numai palme, acesta e destinul femeiesc. Și în fond, ce fac femeile pe lume? Nimic măreț, nimic impunător, schimbându-și după ei și drum și nume, pun lucrurile iar la locul lor. Cu atâția pași ce-au făcut prin casă și pentru care pleacă nici nu cer, de-ar fi pornit pe o cale glorioasă, ar fi ajuns și dincolo de cer. Ei fac ce fac și tot ce fac se vede, va strică mult și ele îndreaptă tot. Și de aceea nimeni nu le crede când cad, îmbătrânesc și nu mai pot. Așa e mama și-a fost bunica și ca ele mâine eu voi fi. Ce facem noi, femeile? Nimica, decât curat și noi copii. Suntem veriga firului de ață, în fiecare lanț făcut din doi. Și greu e cu noi, femeile în viață, dar e și imposibil.